Hai, salut, dragii mei. Hai să mai vă spun tăticul încă o poveste. Acum 5 ani de zile, îl chem pe un băiat aici că nu-și găsea chirie. Tot la fel. Bine, ăsta, am vorbit cu el să ia depozit, să ia totul. Într-adevăr a fost tot. Ce-mi zice el? Hai mă, dracu, să ieșim să bem și noi o lătură, dracu. Ce dracu, stăm în casă. Nu e bine deloc ce face. Ne ducem prima dată la un pub. Bem acolo, nu știu ce, am băut o bere, nu mai mi-aduc aminte. În fine, noi list de una, hai să mergem să mai ieșim pe aici, să mai aia. Că încolo ne ducem tot la fel la un alt pub, tot la fel acolo eu știam că am mai găsat eu ceva mai de mult. Bine, că n-a fost așa, cine știe, o seară, pac, pac, spălături pe mâini și pa. Că încolo, ce se întâmplă, la două mese auzeam pe una că vorbea italiană cu taxul. Acolo o să fie de capul ei. Ăsta de lângă mine, ce zice, am fost în Italia, știu să parlez italiană, mă duc. Când colo cacamac, a stat acolo, dar am muncit, dar după câte am văzut, n-avea nicio treabă cu italiana, așa că el s-a dus la ea să vorbească cu ea. Se bagă, ăsta băiatul stă în seamă cu ea, eu sunt Gabi, că am stat în Italia, am muncit în construcții, că nu știu ce. Taxul ăla făcuse deja niște oi ca la un broscui de la. Ăsta de tovarășul ăsta care era cu mine, dăruitor. Bei un pahar de ceva? Da, sigur că da. Eu nici n-am băgat în seamă. Tot la fel. Se duce ăsta, ia o rândă de cum zice, nu știu ce a luat tărie, nu mai mi-aduc aminte ce a luat, lui taxul ăla tot la fel o tărie, am băut acolo. Dă-i un rând, dă și pe al doilea, al treilea am simțit și eu și l-am dat eu pe al treilea. Tot la fel. Când s-a dus ăsta și nu știu ce, asta s-a apucat să vorbească cu mine. N-avea nicio treabă cu ăsta care tot încerca să se dea la ea. N-avea nicio treabă. O chema Simona. O chema. În fine, am terminat noi, mi-a lăsat fata numărul de telefon, îl durea în cur de ăsta care tot încerca să te dea, n-avea nicio treabă. Tot la fel. Aproape după anul nou, tot la fel, ca să vă zic și vouă, ce-mi face? Mă sună asta și zice, ce faci de anul nou? Eu sunt singur acasă. Dar va trebui să merg la o prietenă că asta este treaba. Mă duc eu acolo, cum zice, la ea, îmbrăcat ca lumea, parfumat și tot la fel, ras ca lumea. Și mergem și cu măsa tot la fel și cu încă doi prieteni. Am stat ce am stat acolo, era ca un fel bufet suedez, te servai cu ce vrei tu. Când colo masa, era acolo, când dintre ea doi era gagicii. Gagicul ei trebuia să ducă și ea să-și facă de cap ca femeie. Normal, nu? Pe ce să fac cu asta? Am mai rămas cu dobitoaca asta și am mai băut încă două pahare. Am ajuns la 6 dimineața. De acolo am fost împreună 3 ani de zile. Cu asta ne vedeam, ai înțeles, eram cam feriți așa. Când încolo, ce se întâmplă? Nici asta nu mai mă bagă în seamă. Și ce îmi spune într-o zi, un prieten vine încoace, mă pune într-un pub, hai vine încoace să țară ceva. Fata avea altceva de gând să facă. Am lăsat în pace, nu i-am zis nimic. Bă, ce să fac? Până la urmă, nu i-a mai dat multă importanță, dar după câte mi-a spus un prieten, ai grijă că umblă foarte prost. Avea câțiva prieteni care umbla cu iarbă, umbla cu căcaturi, cu tot felul de astea. Mie nu-mi plăceau, că deja stăteam aproape de ei, se vedea pe ei că nu sunt îngrijiți, nu sunt spălați, nu sunt vai de capul lor. Păi când încolo să vezi, bă, mâncava și gura voastră, că nu mai băga nici asta înseamnă, nu mai m-a băgat. Și ajung într-o zi într-un parc. E vorba parcă Dumnezeu mă trimite mâncăie și talentul lui. Am văzut-o pe bancă cu una. Și mi-a zis Ile, o italiancă Dan, să nu știu că ți-am spus eu. Acum, și în ziua de astăzi, aia are nuntă cu aia altă. Ba da și voi seama, femeia era bisexuală. Cam atât, ce să zic. Cu mine terminase de când hău. Eu deja am făcut nevoile, nu mai aveam nicio nevoie. Pe nu știu ce să zic. Vă pupă tata, mai vine cu o poveste data viitoare.